Bună ziua, mă numesc Anașaia Iulia și astăzi vom discuta despre Silmarillion, volumul lui Tolkien care precede trilogia Stăpânul Inelelor. Acest volum a fost scris, de fapt, ulterior conceperii Stăpânului Inelelor, această trilogie care abordează tot felul de tematici, printre care și motivul și tema răului și a maleficului. Însă Tolkien, ca un detaliu suplimentar în ceea ce privește teogonia și cosmogonia tărâmului din mijloc, concepe și acest volum, Silmarillion, în care prezintă cum apare pentru prima dată motivul maleficului, așa cum îl știm noi din trilogia propriu-zisă. Ei bine, răul începe să se manifeste pentru prima dată în Silmarillion, în Quenta Silmarillion, una dintre primele părți ale volumului, atunci când Melkor, zeitatea cea rea, decide să se răzvrătească împotriva fraților săi buni și convoacă un război împotriva tărâmului din mijloc, distrugând ceea ce aceștia au conceput. Prin această faptă reușește să ducă la întunecime tărâmul din mijloc și să atragă în fortăreața sa proprie diverse creaturi care își vor manifesta tot mai mult răutatea, iar tot astfel va determina ca celelalte 8 zeități, create de Iluvatar, zeul suprem, să conceapă și să se mute într-un nou tărâm, Valinor, în care să continue să își exercite lucrarea cea bună, așa cum i-a inspirat Iluvatar de la începuturi. În Valinor, elfii vor ajunge mai târziu, așa cum a fost plănuit de Iluvatar, însă pentru acest lucru, zeii se pregătesc și se întreabă cum să facă ca acești elfi să ajungă cât mai în siguranță în tărâmul din mijloc și tot acolo se gândesc să se întoarcă pe tărâmul din mijloc pentru a-l învinge pe Melkor. Și astfel ajung ei în tărâmul din mijloc și îl capturează pe Melkor, luându-l în Valinor și ținându-l timp de 3 evuri captiv. În același timp, elfii ajung pe tărâmul acesta al zeilor, în Valinor, pentru că, deși Iluvatar își plănuise ca ei să locuiască pentru totdeauna pe tărâmul din mijloc, zeii decid să-i aducă în Valinor pentru a fi mai aproape de cei 2 arbori care cuprind întreaga putere a zeilor, care au fost cei 2 arbori care au fost creați la începuturile Valinorului. Însă, odată cu venirea elfilor în Valinor, Melkor îi convinge pe zei că el s-a schimbat și că astfel este capabil să conviețuiască cu elfii în libertate. Datorită bunăvoinței zeilor, el trăiește astfel în libertate și începe să-i corupă pe elfi, spunându-le că, de fapt, zeii au intenții rele cu destinele lor și că i-au capturat în Valinor pentru a nu stăpâni ei înșiși tărâmul din mijloc. Unul dintre acești elfi, Feanor, meșteșugarul care a creat cei 3 silmarili, cele 3 pietre prețioase, după care și numele volumului Quenta Silmarillion, respectiv Silmarillion, este corupt de către Melkor și Melkor încearcă să-l convingă să îi dea cele 3 nestemate care ar fi mai în siguranță la el decât la Feanor. Însă Feanor refuză și îl stârnește răutatea din Melkor, iar acesta va pleca alături de un Goliant, marele păianjen, și se va întoarce luând aceste pietre prețioase de la tatălui Feanor. Între timp, zeii încearcă să îi protejeze pe elfi, dar elfii se răzvrătesc împotriva lor și astfel vor pleca, cele 3 seminții ale elfilor vor pleca din Valinor pe tărâmul din mijloc în căutarea Silmarillion. Astfel, vă provoc și pe voi să continuați și să vedeți care este soarta acestor 3 silmarili, pentru că, după cum veți vedea, se vor întoarce într-un fel sau altul la elfi, dar nu vor rămâne pentru totdeauna la ei. Cert este că Melkor trăiește alături de ei și cu ajutorul acestor silmarili va atrage puterea multor alte creaturi, printre care și Sauron fiind supremul rău din trilogia Stăpânul Inelelor.
Astfel, vă provoc și pe voi să citiți acest volum și ne vedem data viitoare.